De ce ar trebui să arate parola ta așa? Sunt Marius, web developer și construiesc site-uri de prezentare, magazine online și platforme personalizate. Mi-au trecut foarte multe proiecte prin mână. Zilele trecute eram într-o întâlnire de feedback și primesc întrebarea asta legată de parola pe care i-am dat-o să conecteze la panoul de administrare. De ce e așa lungă? Am primit vreun atac? Și chiar am primit. Acum o săptămână, două, tocmai am lansat un site, am cumpărat domeniu, am pus proiectul de PDF pe live și, bam, într-o oră mi-a fost atacat formularul de contact. Vreo 20-30 de e-mail-uri, unul după altul. Uitați-mi să pun recaptcha. Da, am intrat, am făcut modificarea așa cum e tot în regulă. Dar bine că sunt întotdeauna în gardă și încerc să evit astfel de situații. Ideea e că există scripturi făcute de hackeri care primesc alerte când un site nou e creat și încearcă și ei să ți-l spargă. Așa că ai grijă să fie totul perfect legat de securitate înainte să lansezi un site.